Nu știu exact cât e ceasul și sincer, nici nu mă interesează. Aici timpul relativ nu mă stresează. Nu mi-apasă pe încheietură și nu-mi presează viața pe bordură. Dimineața e când vreau, la fel apusul. Aici timpul e supusul meu. Nu-mi pot spune ateu pentru că nu cred în timpul tău. Dumnezeul meu mă va judeca dacă greșesc cu ceva. Tu du-te acum că poate întârzi undeva. Eu nu întârzi niciodată, aici nu există niciodată. Pentru că nu pun zilele în cui, nu există ieri sau mâine. Trăiesc doar azi cu spirit liber și priviri senine. Nu am nevoie de clepsidre sau ceasuri care să mă coordoneze, să îmi programeze mâinele pe care l-așteptați cu toții. Aici mâine după noapte sunt șoapte ce umblă din colț în colț pe linii de ceas. Cum că-l supăr pe Crono, să-i spun și lui ce îl spun și ție. De tine nu mă interesează, clepsidra-i spartă, nisipul s-a împrăștiat de plajă. Ceasul își caută orele, eu trăiesc clipele cu încheieturile libere. Cu încheieturile libere. Și n-o să port niciodată ceas la mână, nu suport să simt pe pielea mea cum trece timpul. Strânge pumnul, lovește cu putere, durere nu există, acest monstru abstract a înghițit ere. Din șarpele ce te îndeamnă să mănânci mere. O iluzie ce te ține strâns de încheietură. O întreagă viață, parcă ai fi încătușat, condiționat, te plimbi o tură. Nu a pus să gâși din viață și te-ai evaporat. 21 de grame de energie pură se disipă în universul întunecat. Acum aruncă ceasul ce-ți strivește încheietura. Infinit și calc atent, limbile stăioase, ele străpun carnea, o sfâșie fără oase, te fac să-ți iei adio de la tot. Nisipul din clepsidră înghite oamenii și amintirea lor ucide tot. Tu trăiește liber, nu lăsa ceasul să-ți fie ucigaș sau lider. Nu lăsa, nu, trăiește clipele cu încheieturile libere. Da, cu încheieturile libere. Aruncă ceasul. Trăiește clipele, încheieturi libere.